Seria Timpul Caliat, capitolul Sensul, când viața nu mai este doar supraviețuire. Episodul 2. Golul care apare după performanță. Există un moment pe care mulți oameni îl trăiesc în tăcere. Momentul în care obțin ceea ce și-au dorit și descoperă că nu-i schimbă atât de mult pe cât sperau. Succesul vine, obiectivul este atins, validarea apare și pentru o clipă există satisfacție. Apoi, liniștea aceea ciudată, golul, nu pentru că realizarea nu contează, ci pentru că omul l-a pus în ea mai mult decât putea susține. A pus speranța că va rezolva ceva interior, că va aduce în sfârșit suficiență, valoare, pace, siguranță, sens, dar performanța nu vindecă singură o ruptură interioară. Poate oferi satisfacție, poate crea experiențe frumoase, poate deschide drumuri, dar nu poate răspunde complet la întrebarea cine sunt eu fără toate acestea. Aici începe golul subtil al omului performant, pentru că atunci când întreaga identitate se construiește pe realizări, odihna devine dificilă, prezentul devine insuficient, valoarea devine condiționată și apare nevoia constantă de următorul obiectiv, nu pentru că omul este lacom, ci pentru că încearcă fără să știe să umple ceva ce performanța nu poate umple. Unii oameni nu aleargă după succes, aleargă după sentimentul că sunt suficienți. Și aceasta este o diferență uriașă, pentru că atunci când fiecare realizare devine temporară, bucuria durează puțin, apoi apare din nou neliniște. Ce urmează? Ce mai trebuie? Cum rămân valoros? Și astfel viața devine o cursă, în care omul nu mai știe să stea cu sine fără să producă ceva. Aici apare una dintre cele mai importante întrebări. Dacă mâine nu ai mai demonstra nimic, cine ai fi? Nu ca rol, nu ca imagine, nu ca performanță. Tu. Pentru mulți oameni această întrebare este inconfortabilă, pentru că au învățat să se simtă valoroși prin ceea ce oferă, construiesc sau realizează. Dar valoarea profundă nu funcționează așa. Nu trebuie câștigată permanent, nu dispare în pauză, nu dispare în vulnerabilitate, nu dispare când încetinești. Și poate că maturitatea începe în momentul în care omul înțelege. Succesul poate îmbunătăți viața, dar nu poate înlocui relația cu tine. Nu poate crea singur sens. Pentru că sensul nu apare doar din ceea ce obții, apare din felul în care trăiești, din ceea ce simți, din ceea ce iubești, din ceea ce rămâne viu în tine dincolo de performanță. Și poate că adevărata libertate începe aici, în clipa în care nu mai ai nevoie ca fiecare realizare să-ți dovedească faptul că existi.